Bună, dragi prieteni, și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom începe un nou vlog. Suntem în Belgia și trebuie să încărcăm bere. Așa că să-i dăm drumul, mergem la rampă direct. La ce rampă mergem, iubi? La rampa 7. Hai să stingem aici lumina. La rampa 7. Merge roata, așa-i? Am mărit ăștia parcarea. Da, e foarte mare acum. Trebuie să încărcăm bere și cu berea mergem direct la bază. Așa că să mergem. E ora 6:30. Cum să zicem la barieră? Cum? Cum să zicem la barieră să se deschidă? Nu știu. Se sau? Deschide-te. Nu vrea să se deschidă. Acum mi-e somn un pic. Păi de ce? Păi nu știu. E dimineață. Deci la rampa 6. 7. 7. Da, Excuse me. rampa 7. Că nu e nimeni pe aici, liniște totală. Nici măcar un camion în rampă nu este. Am crezut prima dată că nu lucrează, știi. Prea de dimineață, cred că. Da, clar. La 6 deschid. A, nimă că ia, un coleg aici, nu l-am văzut. Rampa 7. Cam asta ar fi. Dai până aproape pe urmă duie să deschid ușile, da? Să n-au linii. Să dau puțin să mă îndrept. Trebuie să deschid și geamul ăla, că se prea vede. E bine la ușă? E bine să mă duc să deschid ușile. Mamă, ce suflă vântul, e vigilie. Hai cu geamul ăsta. Hai să deschidă ușile și să ne dirigeze. Să vadă dacă e bine. Ce dimineață e. Suntem în Belgia, la Caulil, se numește localitatea. Dau telefonul.
că am venit în hală să deschidem rulou, să punem rampa. Uite, aici este toată berea. Și mergem în camion pentru că aici ne încarcă ei. Hai că ne-au terminat și de încărcat. Mă duc să închid ușile și pe urmă mergem în parcare să așteptăm actele. Iubi, tu te întoarce, că plecăm direct, imediat. Da. Foarte frig. Au venit și ne-au adus actele. Avem aici CMR-uri, așa că putem pleca la drum. Hai că le las aici deocamdată. Și ne grăbim. Nu știu cât timp am pierdut. Dar ne-au încărcat repede aici. Hai. Mergem, uite cum vin camioanele. Vin camioanele, 1 și 1. Cam târziu. Stai că se poate intră. Mamă, ce rachetă e. Da. O noapte, nu? Ce noapte e, mai incredibil, măi. Aici e liber. Liber. Aici încă nu. Du-te. Avem încărcată bere și avem greutate. Hai să vedem cât avem. 22. 22 de tone avem. E bine. Suntem... Mamă, dar de ce nu se focusează? Acum. 22,4. Uite aici cum începe aglomerația. Aici e destul de strâns. De virat, e foarte strâns. Trebuie să luăm așa mai pe bortură. Altcumva. Și gata, aceasta este localitatea Caulil, Bocolt. Acum ieșim. Aici sunt casele oamenilor. Da, uite ce case frumoase au un stil anume așa de case cu cărămidă. Da, fără gard. Intrarea direct din drum.
La ora asta. Sau o cafea, nu știu. Ce vrei tu să-mi faci? Mai bine o cafea decât suc de portocală. Ce vrei tu? Chestia e că am nevoie de ceva. Dar de ce ai avea poftă? Nu știu. Și apropo, când calc una din linie, așa sună. Da-da-da-da-da. Uite că s-a făcut și zi. Tot circulăm, picură de ploaie, așa încet. Mai am puțin și intru în Belgia. Drumul e foarte liber. Iubi s-a pus puțin la somnic. Și chiar aici e granița cu Belgia. Aici intrăm. Și pe GPS ne arată: ați intrat în Belgia, doriți să vedeți informații despre țară? Nu mai dorim, că le știm. Limite de viteză și toate ni le arată. Aici e prima parcare din Belgia, e cam goluță. Aici un fast food pe dreapta. Și tot pedalăm, tot pedalăm. Îmi place mai mult să circul ziua pentru că nu obosești atât de repede. Noaptea e puțin mai obositor. Dacă ești și mai obosit și nu te-ai odihnit înainte, riști să te ia repede somnul. Dar ziua oricum e mai altcumva, mai vezi una alta. Uitați aici ce frumos e lacul ăsta de la intrare. E superb. Și mai avem puțin și ajungem la Peco, de unde noi trebuie să alimentăm. Îmi place mult intrarea asta din Belgia. Aici sunt blocuri, case. Ce peisaj frumos au ăștia. E superb. La Peco. Băgăm gaz și mergem mai departe. Asta este Pecoul din Belgia, de la Liege. Uite ce aici la motorine e full. Hai te lasă, colegul. Foarte frumos. Thank you. Thank you very much. Să vedem la gaz e cineva. Asta e avantajul să fii cu gaz. Dacă nu nimeni. Mereu găsești liber. Adică nu mereu, dar oricum. Bag la ultima? Da. Hai să vedem. Sperăm că merge. Bun. Și jos la alimentare. Masca de sudură și la treabă. Masca de sudură. Punem asta? Și Venteo.
mie, da? Că mi-am pus tot echipamentul. Pentru că m-am speriat. M-am speriat că o să sărim în aer. Deci a trebuit să ne mutăm până la urmă în altă pompă pentru că cealaltă a fost blocată, n-am putut să mai scoatem ăsta de gaz. Iar acum mergem să plătim. Hai să ne luăm asta. Se alimentează și da, asta treaba. Trebuie să ținem apăsat până când se umple full. De fapt, până când ne doare mâna. Ieșim de la Beko, am terminat de alimentat și suntem, cum suntem? Rachetă! Hai că avem 24 de ore și 20 de minute până acasă. Da, măcar știm că mergem acasă. Facem o pauză de 9 ore pe drum și în celălalt program ajungem. Diseară ne oprim la o oră foarte bună, adică la cam pe la că ne oprim, iubi. Avem program maxim până la 8. Până la 8 și un sfert, deci până la 8. Mergem tot programul cam până pe la 8. Da. Și pe urmă ne oprim. Da. Deci e super, la 8 te oprești la pauză, dormi bine. Noaptea. E mai bine noaptea să dormi și ziua să circuli pentru că nu e atât de obositor. Deși noaptea se circulă mult mai bine ca și ziua. Nu prinzi atâta aglomerație. Și acum suntem pe la granița cu Franța. Deci din Belgia în Franța. Yes! Mamă, ce rachetă suntem, n-ai cum. Eu mai am încă o oră de condus și pe urmă ne schimbă. Ce să facem? Eu îmi faci acolo, ce îmi faci acolo? Un suc de portocale. Abia aștept să-l devorez. Vai, că am amorțit un pic aici. Suntem la Piaje, la intrare în Spania și este control. Vedem dacă ne trage la control sau nu. Poliția a tras autocarul. Oricum, noi ne băgăm aici pe prima ieșire. O să te bagi, iubi? E liber? Colegul e mai în spate. Nu ne-a oprit nimeni. Să vedem și aici dacă stau la cântar.
văd că nu e control la cântar. Nu este nimeni. Nu e nimeni aici. Aici în față era. Dar e ok. Și vreau să vă zic că am intrat pe la Irun. Deci mergem spre Almeria pe la Irun. Am intrat pentru că la becourile unde noi alimentăm avem mai multă reducere și celor de la firma noastră li se rentează mai mult să ne aducă pe aici. Chiar dacă este cu vreo 100 și ceva de kilometri mai departe ca și pe la Jonquera. Asta e. Venim pe unde ni se cere. Mamă, ce frumoasă zi e astăzi. Asta e Spania. De Irun, mai avem 11 ore și ajungem acasă. Deci nu altundeva, acasă direct. Și ne odihnim 2 zile acasă, ne relaxăm, facem mâncare, facem curățenie, băgăm la spălat. Hai facem un TikTok. Plăcerea mea, TikTok-ul. Bine, și YouTube-ul, doar că sunt foarte lungi vlogurile astea, foarte lungi și cursele sunt foarte lungi și na, mi ocupă foarte mult timp. Mamă, ce mulți sunt pe aici și încărcați cu 22 de tone de bere, e o plăcere să mergi. Deci 22 de tone de bere avem. 10,7 pe față, 23,2 pe spate. Oh my god! Mamă, ce ceață era mai devreme. Uite acum în dreapta aici. Uai! Hai de capul meu. Incredibil. Și iubi încălzește și mâncarea. Pentru că ne este foame. Ce ai pregătit, iubito, acolo de mâncare? Salată de quinoa? Da. N-am mâncat în viață, nu e așa ceva. Am pregătit-o eu. Sunt curioasă, chiar sunt curioasă. Oh, ce peisaj minunat, ce plac peisajele astea. Știi cu cât urc la oră? Cu cât? Cu 31. Wow, ce viteză ai. Am o viteză de croazieră, știu. Dar uite, pune și aici pe indicatorul ăsta că dacă ai probleme cu motorul să nu intri în tunel. Ai, ce soare! Intră toată. Deci, normal că se strică camioanele pe dealurile astea. N-ai cum. Mai ales cu multe tone, e gata. Dacă ai probleme mecanice, să te bagi în parcare, zice aici. Noi nu avem probleme, dar urcăm foarte încet. S-a ascuns soarele, s-a ascuns soarele. Mai avem 10 ore și jumătate și 20 de minute, pardon. Bine, plus încă 2 alimentări. Una la Zaragoza și alta aproape de casă în Puerto Lumbreras. Cum e mâncarea, iubi? Wow, e foarte bun. Serios? Da. E bine. Dacă ție îți place, că tu ești mai mofturos, înseamnă că e ok. Tunelul
9 kilometri. Mamă, nu mai vedem lumina zilei, atâția kilometri. Ce întuneric e. Să prinde lumina. Păi cu motiv au zis că dacă ai probleme să nu rămâi aici blocat, că e gata de tine. Hai că urcăm mai bine, 68. Ce limba au ăștia aici pe la Irun? Abiadura. Deci vorbesc total altă limbă. Ciudată. De altfel. Cred că de puțin timp s-a întâmplat. Uite, uitați aici și ei. Hei, colegul! Hai că ne cunoștea colegul. Ce să fie acolo? A dormit, cred. Sau ce să fie? Sigur, da, a dormit. Dar poate că de azi noapte. Sigur. Să fie de azi noapte? Da, da. Nu știu ce să zic. Mamă, cum am putut intra acolo? Numai că a dormit, ca altă variantă, nu știu. Da, sigur. Vai de capul meu. Dar nu știu dacă e de azi noapte, eu cred că e recent. Are ales șoferul? Eu cred că da. Vai de capul meu. Dar nu a pățit nimic, cred că e șoferul, da, uite, acum sună. Acum s-a întâmplat. Mamă. Vai, ce speriat e. Fui de capul meu, acum Hai s-a bine, n-a pățit întâmplat. nimic, uite, e și aici. Acum s-a întâmplat, da. N-a zis așa ceva incredibil. Bine că n-a pățit nimic. Și avarele, incredibil, mă, incredibil. Acum s-a întâmplat. Eu am văzut mai devreme un camion pe cealaltă parte cu... Era oprit pe banda de urgență și toată zona asta era... Tot parbrizul era spart. Nu știu, să fi sărit de aici ceva. Se poate, că ai văzut până aici o sărit. Era pe... Nu știu. Uite, ce cu colegul ăsta aici? Ei, e român! Mamă, prinde români! Firma colegul. Da, ne filma? Da. Hai să-l salutăm și cu semnalizările. Imediat trece și ne mai salut o dată, sigur. Să dăm un pic de răcoare, că nu mai putem de calmă, 18 grade, mamă! Du-te. Da! Nu cred. 18 grade, deci nu pot să cred, n-ai cum. Ce cu căldura asta? Chiar că. Îți dai seama ce face oboseala la volan? Poate că s-a întâmplat, că nu știu. Altceva, ce să fie? Eu cred că a dormit și... Na, îți dai seama. Da, chiar că de puțin timp s-a întâmplat, dar... Bine că n-a pățit nimic, vezi, asta e important. Da, bine că n-a pățit nimic, dar oricum camionul varsă, remorca iar. Deci a intrat așa în mijloc, îți dai seama. Tot era înduită remorca. Doamne ferește. Hai că trece imediat românul nostru pe care o să-l băgăm în vlogul nostru. Stai că încă nu, e în spatele meu. Face TikTok, sigur. Face TikTok-ul remorca. Că filma. Da, nu mai trece, că e gata să termină autovia. Hai măi, colegule, măi, hai odată. Ce te face acolo în spate? E lipit de mine în spate, Uite-l în oglindă. Vai,
partea cealaltă, deci toată partea asta, toată, spart, tot bucățele. Sigur a sărit ceva, nu sigur. mai vedea nimic Da. în față. A sărit ceva de la... Cum a făcut accident colegul ăsta lor. Așa cred și eu. Nu mi-am dat seama, mă gândeam, oare de ce e oprit acolo, ce s-a întâmplat. Nu vrea colegul Dubițar să te depășească? Colegul cu Dubița nu vrea să mă depășească, mă. Am depășit acum un camion și nu era spațiu, m-am băgat fix în fața camionului, nu era spațiu. Nu, asta până m-am îndepărtat puțin de camion ca să se bage în spatele meu. Incredibil așa ceva, mă, n-ai cum. Hai că se bagă acum. Colegul. Se uita, dar nu mai filma. Uite cum salută și el, mamă! Colegul de la HTC, că nu de Spania, da? HTG. Mai avem, hai să vedem, până la Zaragoza, la Peco-ul nostru, unde trebuie să băgăm gaz. Sepsa, Zaragoza, 44 de kilometri și ajungem! Ura! Yes, păi ne schimbăm, o să conduc eu. Da? Mergi tu? Da, păi da, mai ai o oră 39, da, ne schimbăm. Bine, atunci. Ia foc acolo ceva. Mamă, iese fum. Ai mâncat semințe? Nu am mâncat, că n-am avut chef. Asta semințe din Mercadona, bă, ce bună, Am băut doar îmi place foarte mult. Asta e cea mai bună semințe. Pipa. Pipas. Și sucul ăsta e foarte bun din consum. Cu banane, nucă de cocos. Mie nu-mi place. Este rostul natural, dar nu-mi place. E bestial și sănătos pe deasupra. Știu. Haideți că ajungem la Peco. Mergem, nu mai stăm după ei, că pornim greu, dar Și când pornim nu mai oprește nimeni. da. Ajungem la Zaragoza, la Peco. Ui, ce cald e, deci nu mai putem de cald. 16 grade. Mamă, zi tu că asta bagă aici. Nu știu dacă se poate alimenta, trebuie să te duci tu să întrebi. Da, hai că mă duc să Dacă nu, întreb. poate putem invers să întoarcem. Hai să vedem care-i treaba acolo. E mașina care bagă gaz și nu știu dacă se poate alimenta. Mergi iubi să întrebe să vadă. Mergem acolo la baie imediat. Deci nu se poate alimenta, trebuie să mergem mai departe. Vai, dar nu schimbăm cardurile, unde mergem mai departe? Ba da. Nu? Schimbă. Valencia. No, bine, vezi, am uitat. Mergeam tot eu, tu mă prostești să merg tot eu. Uitat. Spania, aici e Aragon. Da, Aragon. Spania, Aragon și de unde alimentăm? De la Valencia? Da, de la Ham, Valencia. Sau ne ajunge până în Puerto Lumbreras? Nu cred că e departe. Să vedem. Vezi că bate cineva acolo. 30 de minute trebuie să aștept. Au zis 2 ore. Da, zis 2 ore. Dar am venit acum, au zis cam o oră. Dar până nu mai stai, că noi avem, mergem mai departe, la Valencia. Am venit Că acolo mai avem român. gaz. Da, până are o să stăm aici. Da, bine, sunt drum bun. Acum vine și soția de la baie. Am schimbat cardurile, programul să mă duc eu până la Valencia și până merge ea până acasă. Asta e doamna Adriana. Mergi la baie. Nu. Încă am fost la Peco, am alimentat de 2 ore. Treaba ta?
Gata, pornim. Să dăm drumul. Am schimbat cardurile. Iar acum programul ăsta îl conduc eu. Am alimentat, suntem și în Peco, am alimentat. Așa că să plecăm. Mamă, ce cald e. 29 de grade, iubit. Hai de cap, e o căldură de nu ai aer afară. 29 de grade. Incredibil așa ceva. Dar n-ai cum. E căldură de vară. Nu ai cum. Tu-ți dai seama. Tot am transpirat când am ieșit afară. Serios? În tricou. E ca și vara. În februarie să fie 29 de grade. Camionul ăsta e de la firma unde am lucrat noi înainte. Exact. E la pauză, colegul. Da. Deci fix 4 ore până acasă. Da. De seară pe la 9 Ajungem. ajungem. Deci tot noaptea ajungem. Era fain dacă ajungeam așa ziua. Da, era super, da. Oricum o să se facă mai târziu noapte, oricum pe la vreo 8, cred că. Op, și așa. Ce resalțuri. Uf. Îmi plac resalturile astea. Cui îi plac? Da. Da. Uitați. Uitați aici cum merge duduia asta, că mai bine n-am cum să zic, mă, n-ai cum, mă, n-ai cum, uite-te, uite-te ce face, uite că vine camion și se bagă, mă. E de circ, mă, e de circ. Cu 30 mere pe autostradă, n-ai cum așa ceva, mă, n-ai cum. Și cum ai bani, da, uite. Merge cu vreo 30 la oră sau mai puțin pe banda, da. Eu nu știu, mă, cine i-a dat permisul, mă, n-ai cum așa ceva, n-ai cum, uite-te ce face. Pericol public, mă, pericol public. Este dezastru, mă, așa ceva incredibil. Deci am curcat toată circulația. Deci pe banda 2 nu mai vine nimeni pe banda 2, doar după se bagă. Deci acolo ea îi ține pe toți pe loc, incredibil așa ceva. Uite, uite ce coloană a făcut în spatele ei, acolo, acolo a rămas, au rămas toți. N-ai cum, mă, dar du-te pe naționale, nu pe autostradă, mă. Ei, dragii mei prieteni, că ajungem la garaj în sfârșit. Acolo spre Transportes Cabrera. Ajungem și noi. Care bine am venit. Ajungem la o oră potrivită. E 9:30. Super. Mergem liniștiți acasă, facem un dușuleț, mâncăm și în pat la somn. Da. Și dimineața vedem ce mai facem. Relax, nu? Exact. Nimic. Nimic. Altceva. Nu facem nimic. Doar ne relaxăm. Mâncare și ne relaxăm. Cum o să vedem dacă avem unde parca? Hai să vedem, să vedem, să vedem. Vrei să avem, vrei să avem? Da, cred că sunt ceva locuri libere. Hai că mă duc pe acolo mai încolo. Da. Cred că aici. Ce liber, dacă e liber te duci încolo. Da, aici. Și perfect. Hai. Să o dăm, să o dăm, să o dăm. Stăm geamul jos, că și așa nu se vede.
te dai mai bine jos să mă dirijez. Da. Hai că mă dau jos. Că e în curbă și... Da, e în curbă. Să nu vin un camion dacă colegi. Da. Că ne și spânzură colegii dacă le lovim camionul. Hai după telefon. Da, e bine. Bine, mai la curățenie să punem toate bagajele în mașină și... Dă închidere program, scoate cardurile. Ce faci acolo? Facem curățenie. Da? Ca să lăsăm totul în regulă. Și pe urmă putem pleca căsucă. Deci mereu când ajungem la garaj, curățim totul. Nu lăsăm niciodată vițele de aici. Până și covorașele le spreiez. Să sclipească tot. Așa că hai și tu și împreună aici. Da, o să vin și eu. Mă duc la bucătărie că am de luat niște caserole. Da? Da, și pe urmă, vin să te ajut. Și aici e rezultatul final. Totul perfect în ordine. Covorașul de acolo din partea șoferului l-am luat și l-am pus aici pentru că merg încărcătorii și ne descarcă. Bineînțeles, ei se urcă încălțați, așa că nu vrem să ne murdărească. Pătucul. Totul e super ok. Bagajele le-am pus toate în mașină și acum ne dăm jos și mergem la mașină. Am pus aici în mașină toate lansele, haine murdare, tot ce am avut de dus acasă. Ne urcăm în mașină și plecăm acăsucă. Bine, vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Nu uitați să dați acolo subscribe, like, ca să nu pierdeți următorul pe clip. Vă pup și vă iubesc! Vrea să place fără mine, a?